Suntem la ediția cu numărul 22. Acum 22 de ani am pionierat în Europa această competiție. Acum 22 de ani, în Europa, cuvântul SUV era o chestie americană pe care nu dădea nimeni 2 bani. A nu se confunda competițiile de off-road cu ceea ce facem noi aici. Noi aici facem un concurs de tip consumator, de tip client. Ăsta e și motivul pentru care mașinile sunt, cum explicam azi la mai mulți, sunt așa cum vin ele din fabrică. Nu le punem nici, anvelope de off-road, nu le punem nici, nu știu ce, dotări la înforțări ca să nu se lovească. Nu. Pentru că e pentru un consumator obișnuit. Sigur că între timp viața a demonstrat că SUV-urile sunt singurul lucru care mai contează în ziua de azi într-o proporție covârșitoare. Mă uitam și la noi pe piața românească, cred că am ajuns la 50% din piață SUV-uri. Așa, ca să vă faceți o idee. Pe urmă, aș vrea să rețineți un lucru care să vă facă mândri pe mulți dintre voi, mai ales că sunteți mulți care participați de ani de zile. Noi n-am avut o problemă cu pandemia. Noi am făcut în fiecare an acest concurs. Avem membri în juriu noi pe care o să-i și prezint, pentru că ei vor da o parte din premii, veți cunoaște mai direct, ceea ce înseamnă că suntem tot timpul în situația de a avea oameni noi, ceea ce iar e un lucru important. Sunt oameni talentați, o să-i cunoașteți că vor da premii și o să vedeți, sunt oameni și talentați și frumoși și, și simpatici. Vreau să încep, ca să nu vă țin încordați, cu mașina care a rupt tot. Tot. Deci cred că o marjă de 1, să nu vorbesc prostii, toată lumea a zis, frățioare, du-o în sus că ea este. Care e aia? Defender. Alte păreri. Nu alte întrebări, alte păreri. Yes. Care? EV6. Corect. Deci, doamnelor și domnilor, cel mai 4x4 off-road din România este Land Rover Defender, care a spart toți. Felicitări! Asta nu mai e de participare, facem o poză. Dar, Radu, vină încoace. Cel mai 4x4 off-road din lumea asta este Land Rover Defender. Urmează premiul cel mai 4x4 SUV din România și îl invit pe membrul juriului, domnul Robert. Deci, citește tu cine a câștigat cel mai 4x4 SUV din România, să nu vadă oamenii. Jeep Compass 4XE. Nu pot să cred! Și acum la categoria 4x2. Cel mai 4x2 SUV, Duster, Dacia Duster. Poftiți! Deci ăsta e Florine și îl dau eu personal, că eu am Dacia și atunci nu să înțeleagă exact care e treaba. Mersi frumos! Acum, trecem la categoria cel mai 4x4 Premium. Îl invit pe Constantin. M-am gândit că la o mașină premium trebuie să fii premium, adică cu tare. Da? Constantin, îl știți? Nu știți. Bă, dacă nu-l știți, nu vă uitați la televizor. Am să te rog, Constantin, să citești tu cine a câștigat. Cel mai 4x4 SUV Premium, ediția 2022, se acordă modelului Aero. Nu Aero, vă zic că nu Aero. DS7 Crossback E-Tense. Am rămas cu categoria verde. Ok? Ok. Vreau să vă spun că anul ăsta au fost două. Este cel mai 4x4 SUV verde și cel mai 4x2 SUV verde. Vreau să vă spun că la anul, mark my words, sigur avem cel puțin 3, pentru că sigur vom avea atât de multe SUV-uri electrice încât trebuie să fac o categorie de SUV-uri electrice. Să începem cu cel mai 4x4 SUV, 4x4 SUV verde și îl invit alături de mine pe Răzvan Cornățeanu și el nou membru în juriu.
să vă spună cine a Ia să vedem. câștigat Nu verzi, știm. verzi, mă, frate. Cel mai 4x4. SUV verde Hyundai. Tucson. Și ultima categorie, cel mai 4x2 SUV verde, îl invit pe Vlad, care este colegul nostru de la Capital, să-l spună el cine a câștigat acest titlu. Cel mai 4x2 SUV verde, ediția 2022, se acordă la Kia EV6. Felicitări, Alex. Felicitări. Facem toți. Da. Vreau să vă spun că a fost a doua cea mai bine clasată mașină la toate